131 de unități de primiri urgențe sau compartimente primiri urgențe din spitale județene, municipale și orășenești vor fi dotate cu soluții complete de telemedicină, potrivit Ministerului Sănătății. Proiectul va fi derulat cu fonduri de la Banca Mondială și are o valoare de aproximativ 40 de milioane de lei. Acesta include soluții digitale compuse din echipamente hardware și software IT și comunicații de date în vederea asigurării infrastructurii necesare pentru comunicarea cu centrele regionale de telemedicină de urgență.